O să citesc că dintr-un psalm, este cel mai lung psalm al meu, psalmul 11, și este mai puțin teologic și mai mult poetic. Ăsta este și motivul pentru care voi citi în el. Nu am să-l citesc în întregime, este lung, dar am să citesc o parte din el. Doamne, ai făcut omul plantă duhovnicească să înflorească de două ori, odată la naștere, când pruncul vede lumina timpului, și altă dată la ieșirea din trupa sufletului în tărie. Doamne, îmbracă-mă în sfântul Tău chip, pune-mi pe deget inelul credinței. Fug în grădină pentru a scrie în caietul zvâgnirii adevărului. Doamne, ziditorule, Te-ai făcut sămânță de om și în pântece de fecioară ai rodit, cu minecătură vie a Maicii, Maică, miresuca lui Dumnezeu, lingou din care țâșnesc raze, stup al Duhului Sfânt, chilie născătoare de Dumnezeu, facerea scrisului împărătesc pe tablele firii. Mama mea, Doamne, umbla gravidă prin cartier, apoi au dus-o la maternitate unde unele femei nășteau, altora li se rupsese apa, altele abia își duceau burțile, o căldură curbă, altele țineau prunci în brațe și îi alătau, altele erau lehuze, erau sute de femei născătoare, unele respirau sacadat, altele țipau, altele se văietau, altele își mușcau buzele, altele suspinau, doctorii mamoși trăgeau de picioare copiii plini de sânge, îi ridicau în aer și îi loveau cu palmele spre a-i învia, îi desfăceau din placentă, surorile le tăiau buricele, mamele picoteau obosite, îmbogățite. Maică, miresuca lui Dumnezeu, tainiță de Dumnezeu, cuptoraș de foc viu, cămară de sticlă, cu miez dulce în care a intrat dumnezeirea, icoană a vieții, născătoare de cuvânt, odaie anunții, pământ luminos în care a încolțit sămânța prea veșnică. Eu duc în buzunar o pasăre, cea plină de mireasma Sfântului Duh, cărțile se deschideau singure înaintea mea, instrument al muzicii și aritmeticii, viță din care a sub Dumnezeu, așternut neprihănit în care s-a învelit aur, cățuie în care arde nestins bobul de tămâie, fecioară și mireasă și mamă în vremea mielului. Doamne, eu spun alte cuvinte pe care le-au mai spus și alții, doar în gând respun. Iar tatăl meu trăgea să moară, un vecin îi ținea lumânarea aprinsă, noi plângeam înfundat în jurul lui, trupul era străbătut de ultimele zvâgniri ale vieții, tatăl meu știa să moară bărbătește, nu se văieta, nu gemea, ținea ochii închiși, un vas de sânge îi se zbătea puternic la baza gâtului, înțelegeam că moare tatăl, care pentru mine era un principiu, plângeam în pumni, abia scâncit, apoi fața lui s-a înseninat, a deschis ochii larg, surzând spre o lume invizibilă, chipul lui s-a înconjurat cu un norișor de lumină și a murit. Și frică mi-a fost atunci că voi muri și eu vreodată ca și tatăl meu. Doamne, duc în suflet povara nemeritată a splendorii universale. Pe înserate m-am strecurat printre paznici și am sărutat trupurile neînsuflețite ale sfinților martiri. Doamne, atunci am văzut o călimară uriașă zburând la cer ca o iezle prin șuvoaiele ploii. Dumnezeule mare, moartea lui Iisus este un concert. Prunc s-a făcut cel nemărginit, ziditorul cerului și al pământului. S-a făcut cocon luând trup din fecioară, iar Maica lui îl duce în brațe pe Dumnezeu. Iată, Maria a făcut pruncul lui Dumnezeu. Dumnezeu s-a sculat din morți. Dumnezeu ne-a mântuit. Eu nu mai am cu mine decât rana scrisului, când intră în mine ca o stea buzele incendiate. Iisus Hristos duce în spinare o biserică, lăsând în urma lui globul pământesc. Eu cânt psalmi mulți în tot timpul. Iisus Hristos este prunc înfășat în lumină, grăunte de lumină care înfrățește în drept credincioși, purtând chei de fier în mâinile întinse. Eram singur și mergeam printr-un parfum sfânt. Dădeam păsărilor să mănânce în deșert. Mă gândeam la pierderea muzicalității odată cu vârsta. Privește în morminte, mi-a spus glasul, caută urmele vulturului în zbor ca să înțelegi. Rugăciunea o șoptesc cu buzele scăldate în țărână, ochii mi-i îngrop în întunericul cel mai orbitor. Zăresc îngerul cum scrie cu pană pe oameni în biserică într-un timp nou. Doamne,
cuibărit în laptele sugarilor. Scriptura se întinde de la o margine la alta a lumii, în jurul limbii tale, să o citim zi și noapte, că Domnul ne silabisește dându-ne târcoale. Doamne, înăuntrul tuturor mizerilor, sub jeguri, sub cicatrice, sub lavele infernale ale creierului, sub toate, este sfioasă inima. Doamne, lumina nu trece prin mine, zăpada nu mă sfărâmă când mi se așează pe umeri. Numai Tu pătruns ai în timpul sângelui meu. Numai Tu m-ai ales din delirantul nupciu. Podidește-mi gura, Doamne, cu rugăciune răsătoare și cu tăcere cuvioasă și îmi pune pe limbă cu minecătura psalmilor și dă-mi liniștea scoaterii afară din trup. Sunt viu, Doamne, și mă rog. Doamne, ajută-mă să ies din necredință cum se ivește iarba din pământul tare atrasă de soare. Viața este o monedă de schimb, Doamne. Doamne, eu nu pot să-mi explic litera A, numărul 1. Nu pot să-mi explic vioara și nota Do. Printre lumânări și buzunare pline cu oliban, stau lângă zid, sub podul cu ungeri și am în piept, Doamne, în loc de plămâni, Evanghelie deschisă și trec prin jurul meu oameni cu chipul lui Dumnezeu și îngeri cu chipuri de roți. Primește, Doamne, aceste răsuflări într-o biserică plină de albine pâlpâind deasupra creștetelor. Doamne, Părinte, ne-ai adus moarte bună, căci pruncul a îmbrățișat crucea din care au răsărit rădăcini de lumină. Doamne, primește-mă în mănăstirea ascunsă un culcuș vizitat de pene scotocit de furnici. Desfundă mnările, Doamne, ca să miroase smirna și tămâia binemirositoare ale pândei mele de Tine. Suflă-mă în jarul mognit al ochilor, Doamne, înlăcrimează-mă cu icoana Ta. Astăzi cel neîncăput încape în pântecele Fecioarei. Astăzi cel fără de moarte se urcă în racla luminoasă a crucii. Astăzi împăratul la toate veacurile în staul vitelor scâncește. Astăzi cel neatins, fără de viață, în brațele Maicii sale zace cadavru gingaș, astăzi, cel nevăzut, umblă prin Israel, vorbind și făcând minuni. Astăzi, peste oasele lui Adam, trezirea din morțea Domnului, cel de-o ființă cu Tatăl, s-a născut nouă. Astăzi, îngerii dânsuiesc, astăzi, Domnul se ridică la cer. Astăzi, ușile raiului se deschid. Cu ramuri de finic să ne apropiem, căci cu noi este Dumnezeu. Mă opresc aici, psalmul este mai lung. Am să mai citesc și altceva.